pizda mea. E bună țigara? Vai, mult fumat, doamna. De câte ori am trecut astăzi pe aici, toată ziua a fumat. Dar n-am eu treabă, Doamne, ajută-vă, dar bine mie fumați până leșinați, că eu nu vă ridic de jos. Cea de la... Atâta o fumează, doamna aia, vai, mămică nu face infarct. Bă, și eu cam ca să nu fumez atâta, Doamne, mă hai dimineața la o țigară, la o cafea, da, mă, dar... Bă, asta fumează tătă Mozart. Doamna, atâta fumează, mă, frate. Cine? Doamna asta la Mozart. Atâta bagă în ea. Bă, asta cred că are cancer la inimă și la ficat. Vai de, eu n-aș putea să fumez atât. De-aia am zis, doamna, dar nu că n-am nimic cu dumneavoastră, Doamne ajută-vă, dar mult fumați, zic. Fumați mult, doamnă. Că ce te interesează, vezi de treaba ta? Hai, nimic, fumezi, că îi dau și țigările mele de acasă, David o fi dau. Fumezi, ca trenul, ca vagonul.